Sunt Georgiana Tănase și mă bucur că ești alături de noi în cel de-al treilea episod despre intimitatea în cuplu, aici, la Fabrica de Dragoste, unde am alături de mine pe Dana. Dana, bine ai revenit și mă bucur că faci parte din proiectul ăsta. Bine te-am găsit, Georgiana. De ce crezi că intimitatea și conexiunea în cuplu este importantă? Acum, cuplul este relația în care noi putem să manifestăm așa ceva ce tocmai tu ai spus. Intimitate în toate felurile. Este singura relație în care noi putem cu alții adulți să manifestăm această intimitate, care înseamnă să ne lăsăm cu adevărat descoperiți, să-i cunoaștem cu adevărat pe cei care ne intră în viață, pe partenerii noștri, și să ne cunoaștem până în adâncul sufletului, al minții și al tuturor emoțiilor și trăirilor noastre. Cumva este singura relație unde noi ne arătăm vulnerabilitatea în toate formele ei, sexual, emoțional, fizic, a gândurilor, dar și financiar, pentru că acolo ne putem permite să spunem, știi, luna asta eu nu voi câștiga banii pe care îi câștig în mod normal și am nevoie să mă ajuți. Sau eu am nevoie de niște îmbrățișări, eu nu pot să fiu la fel de dezinhibată și am nevoie să mă înțelegi și împreună rezolvăm asta. Cred că astea sunt cele trei lucruri cel mai greu de declarat în cuplu. Să spui că ai nevoie de îmbrățișări sau să spui că, uite, eu nu sunt atât de deschis, sunt mai inhibat, sau să spui am nevoie de bani. Astea sunt cele mai grele lucruri pe care le spunem într-un cuplu și unde avem nevoie mult să muncim cu noi ca să trecem de tot bagajul nostru și de toate credințele pe care le avem și să putem să vorbim deschis despre subiectul ăsta, adică să ajungem cu adevărat într-o intimitate de care tu vorbești. Nu ajungem acolo de frică, de rușine? De rușine cel mai adesea. Și să înțeleg de aici că, în general, rușinea blochează partea asta de conexiune emoțională. Dar cum facem noi, totuși, să menținem conexiunea, să presupunem că am dobândit-o și cum facem noi să o menținem? Ce facem noi pentru o relație încât eu să pot să fiu la fel de vulnerabilă și tu să poți să-ți permiți să fii la fel de vulnerabil ca bărbat alături de mine? Georgiana, e mult de spus și tot ce vorbim noi acum, de regulă oamenii află dintr-un cabinet de la un psihoterapeut la care apelează, pentru că altfel e foarte greu să înțelegi lucrurile astea singur, mai ales în contextul în care noi n-am avut niciun fel de educație în sensul ăsta, modelele pe care le-am moștenit de la părinții noștri nu au fost cele mai bune și atunci nu știm exact cum să facem să îmbunătățim lucrurile, nu știm cum să ajungem la această conexiune. Ne este rușine, am învățat că este rușine, foarte multe lucruri am învățat că nu e bine să le manifestăm. Cu cât mai exigenți au fost părinții, cu atât mai puțin ai învățat să ceri. Există familii unde copiii au fost crescuți într-o exigență foarte mare, au fost învățați să nu aibă încredere în oameni, să se descurce singuri, să fie independenți și atunci e foarte greu în viața adultă, chiar dacă îți dorești să ai o conexiune bună, chiar dacă îți dorești să ai intimitate, este foarte greu să te lași să fii vulnerabil. Ca să poți să te lași să fii vulnerabil, să te lași să fii iubit, să te lași ca femeie, să fii răsfățată, să fii ajutată, să fii sprijinită, atunci tu trebuie să te cunoști foarte bine, să ai multă încredere în tine și în cazul în care nu o ai, să apelezi la un specialist care să te ajută să câștigi toate lucrurile astea. Care sunt câteva modalități de a ne împărtăși partea asta de conexiune și vulnerabilitate în cuplu? Și când spun asta, mă gândesc ce pot să fac eu pentru a-i crea celuilalt cadru de a fi vulnerabil sau am crea mie cadrul de a fi vulnerabil, pentru că nu mă pot aștepta să fiu vulnerabilă fără să-mi creez cadrul respectiv. Nu mă pot aștepta doar ca celălalt să facă ceva pentru mine. Și atunci este și datoria mea față de relația mea de cuplu ca eu să creez acest spațiu.
O relație întotdeauna este compusă din doi și atunci contează foarte mult răspunsul celuilalt, cât de disponibil este celălalt să primească vulnerabilitatea mea. Depinde ce grad de exigență, cu ce grad de exigență vine celălalt în relație, pentru că atunci când nimeni nu este perfect în relație, ne invităm reciproc la vulnerabilitate. Atunci când îmi dau voie să greșesc și pot să afirm că am făcut o greșeală și am încredere în partenerul meu că poate să accepte această greșeală și să primească vulnerabilitatea mea. Să pot să mă arăt în modul în care să nu fiu nevoit să-mi pun măști, să nu fiu nevoit să țin lucruri pentru mine, să nu fiu nevoit să mă ascund sau să ascund anumite părți din viața mea, pentru că eu știu că partenerul nu mă va primi cu toate lucrurile astea. Ca să poți să faci asta, trebuie să ai foarte multă încredere în tine, să-ți cunoști abilitățile, să-ți cunoști limitele și să crezi în tine. Să poți să stai în fața partenerului tău și să spui: uite, eu n-am fost niciodată bună la sport. Sau uite, eu am cu adevărat o dificultate în a, nu știu, în a mă încadra într-un termen și fac lucrurile pe ultima 100 de metri. În momentul în care tu spui asta, înseamnă că tu ești conștient că poți să lucrezi sau nu la abilitatea respectivă, dar că ai încredere că partenerul tău nu te va judeca, nu te va critica și te va susține să devii varianta ta mai bună. În momentul în care unul este exigent și celălalt primește cu ușurință, cu toleranță aceste lucruri, atunci practic și el poate să găsească cadru și spațiu pentru a fi vulnerabil acolo. Și niște modalități cumva concrete pe care niște acțiuni propriu-zise prin care cei de acasă pot să susțină partea asta de cadru al vulnerabilității. Și unul care îmi vine în minte este cumva de stabilire a unor, mereu le spunem obiective ale relației, dar să spunem niște proiecte comune. Foarte importante proiectele comune de viață. Atunci când avem proiecte comune de viață și muncim pentru obiective comune, atunci ne mobilizăm să rămânem împreună, pentru că avem ceva de îndeplinit. Însă, ca să creăm această conexiune, este nevoie de acțiuni conștiente, este nevoie de planuri pentru cuplu, da? Ce înseamnă asta? Înseamnă să avem ritualuri comune, să fim atenți. Cum ne întâmpinăm dimineața la trezire, cum ne întâmpinăm când ajungem seara acasă, cum ne luăm la revedere atunci când plecăm la serviciu sau când plecăm într-o călătorie, cum ne reîntoarcem, ce ritualuri de mers la culcare avem, ce ritualuri de îngrijire personală avem pe care poate le împărtășim împreună. Cum venim acasă să ne povestim ce ni s-a întâmplat peste zi, cum ne declarăm succesele, cum le primesc ceilalți. Ritualurile comune sunt parte din viața frumoasă a cuplurilor împlinite. Atunci când ele își fac mici atenții, surprize. Surprizele sunt foarte importante în cuplu și ce facem noi unul pentru celălalt. Și vezi că de multe ori în așteptările noastre nerealiste pierdem asta. Așteptăm de la partener: vreau să mă iubească mai mult, vreau ca el să comunice mai bine cu mine, vreau să facă, să dreagă, să mai știu eu ce, dar uit să le fac eu. Ori ca să menținem conexiunea în cuplu este foarte important să-i declari partenerului tău admirația ta, să fii mulțumită de ce face, să primești ceea ce el îți aduce, să îi faci o surpriză, să-i trimiți poate un mesaj frumos la mijlocul zilei sau să fii cu adevărat recunoscător pentru situația în care ești. Astea toate pot să mențină această conexiune. În momentul în care tu doar vrei să aștepți din partea celuilalt și pretinzi, atunci se șubrezește relația. Pentru că omul de la care tu aștepți și pretinzi se simte că este supus la teste cărora nu le poate face față întotdeauna și atunci se distanțează cei doi. Cum putem recunoaște problemele în cuplu fără să ne afecteze conexiunea emoțională? Și aici mă refer cum poți să-i aduci partenerului o dificultate pe care o ai. Fie în raport cu cei 4 piloni, cu afecțiunea, cu banii, modul în care îți vorbește sau cu sexul.
fără ca celălalt să considere că este vinovat, că este responsabil de nefericirea ta. Este foarte greu să faci ceea ce tu spui aici, dar una dintre modalitățile eficiente este să aduci în discuție nevoile tale, să vorbești despre tine și să începi întotdeauna cu eu. Eu cred asta, eu mă simt așa, eu am nevoie de asta, fără ca să-i ceri lui, fără ca el să aibă o responsabilitate în a îți îndeplini ție sau în a te face pe tine mulțumită. În momentul în care eu vorbesc despre mine, despre cum mă simt, ce nevoi am, ce vise am, ce aspirații, ce planuri de viață, ce probleme am, ce dificultăți am, atunci celălalt poate să fie disponibil să mă asculte. Evident, e nevoie să creez un cadru pentru asta. Cuplurile fericite și mulțumite, ele creează cadru pentru discuții. Vreau să vorbești ceva cu tine, ce este important pentru mine. Când putem să avem o asemenea discuție? Dacă se creează cadru pentru o asemenea discuție, atunci celălalt știe că ai ceva important să-i spui, mai ales care este legat de tine, și nu se mai simte acuzat, vinovat, pus la zid, pentru că atunci când tu intri în casă, oricare dintre parteneri, și începi să-ți spui acolo problemele, necazurile, nevoile, s-ar putea ca celălalt să nu poată să fie disponibil să te asculte. Uneori poate că nu este cu adevărat disponibil. Sunt într-un telefon sau am o mâncare pe foc. Nu e momentul acum. Bine, ok, nu este momentul acum, dar când este momentul? Cumva o reasigurare. Și atunci mă duce gândul către următoarea întrebare. Aprecierea și recunoștința în cuplu sau față de partener poate să ne aducă o bilă albă sau o bilă în plus la ceea ce înseamnă stabilirea conexiunii și a intimității? Sigur că da, dar este atât de important. Aprecierea, validarea, toate lucrurile astea sunt nevoi relaționale, da? Deci nu dorințe, nu îmi doresc să fiu apreciată, am nevoie să fiu apreciată și fiecare dintre noi trebuie să fie conștient că partenerul are nevoie să fie apreciat, are nevoie să fie valoros, are nevoie să fie util și apoi să fie validat acest efort. Însă, modalitățile prin care noi percepem această validare sunt diferite la oameni și acum vreau să aduc în discuție cele 5 limbaje de iubire prin care oamenii recunosc mesajele pe care noi le transmitem, și anume aceste 5 limbaje de iubire sunt cadourile, atingerile, vorbele de încurajare, complimentele, timpul petrecut împreună și serviciile. Fiecare dintre noi are unul dintre aceste canale mai important și vizibil și fără de care n-ar putea să trăiască, și atunci e foarte important ca noi să le știm și să vorbim partenerului pe limbajul lui de iubire. Atunci când un om are ca limbaj de iubire cuvintele, vorbele, cuvintele de apreciere, complimentele, atunci cu adevărat el are nevoie de asta. Are nevoie să știe că ceea ce tu faci este important, este valoros, să fie răsplătite verbal eforturile, să fie complimentate, dar sunt oameni care spun nu am nevoie decât de aprecierea ta. Nu am nevoie decât de un cuvânt. Da? Sunt oameni care au nevoie să știe. Spune-mi că tu mă consideri o mamă bună. Acum, ceilalți care nu sunt poate atât de disponibili să facă asemenea cuvinte de apreciere ar putea să spună da, dar știi că eu nu prea mă descurc cu vorbele. Și este suficient. Tu știi că eu te iubesc. Nu trebuie să-ți spun de multe ori. Dar dacă ăsta este canalul meu de comunicare, eu am nevoie ca tu să-mi spui, am nevoie ca tu să mă vezi, pentru că altfel tu poți să faci multe lucruri valoroase. Poți să duci copiii la școală, poți să-mi speli mașina, poți să aduci banii acasă. Dar dacă tu nu-mi spui mie că sunt o mamă bună și că apreciez mâncarea pe care am făcut-o și cum mă ocup eu de casă, de copii, de familie, de lucrurile din viața mea, astfel, atunci s-ar putea ca eu să nu înțeleg din acțiunile tale că tu mă iubești, pentru că am nevoie să aud asta. Deci, sunt extraordinar de importante aceste cuvinte de apreciere, laude, complimente, de care avem nevoie pentru ca noi să trăim și să fim motivați în continuare să facem eforturi în
în relația respectivă. Apoi sunt oameni care au un alt canal de comunicare dominant, cum ar fi atingerile. Aici sunt cupluri care se țin foarte mult de mână, care se îmbrățișează foarte mult. Sunt oameni care au nevoie și nu vorbesc neapărat de atingerile sexuale, vorbesc de faptul că partenerul care are nevoie de asta are nevoie să fie ținut în brațe, are nevoie să-i atingi mâna, să îi ofere această conexiune piele pe piele. Și atunci, din nou, dacă nu are de la tine ce are nevoie, degeaba tu îi îndeplinești toate celelalte dorințe, s-ar putea să nu se simtă iubit. Și atunci, noi tot de la terapeuți învățăm despre aceste 5 limbaje de iubire. Pentru că altfel nu avem de unde să le știm și nu avem de unde să știm că suntem pe lângă. Iar la final, fiecare dintre cei doi poate să spună: am făcut totul și celălalt tot nemulțumit este. De ce? Pentru că tu ai făcut totul, mai puțin ceea ce persoana cealaltă își cere. Am nevoie să-mi spui ce-ți place la mine. Am nevoie să îmi spui că îți place mâncarea asta. Dacă tu nu spui, poți să faci orice altceva. Și aici mă gândesc că mai sunt femei care vin și spun: îmi spune că mă iubește, stă cu mine, vrea să petrecem timp împreună, dar eu am nevoie să mă ajute cu lucruri. Să-mi ia lucrurile pe care eu le fac sau îndatoririle pe care eu le am în casă, să mi le ia de pe cap. Nu știu, să facă o rezervare la doctor. Să facă el rezervarea. Da, să facă el programarea la doctor pentru copil. Să se ocupe ca meșterii să vină și să rezolve ceva în casă. În cazul în care o persoană spune ce ai adus tu aici în discuție, înseamnă că limbajul de iubire este serviciile. Da. Și atunci când eu am ca limbaj de iubire serviciile, pentru mine contează foarte mult tot ce tu faci. Contează că ai spălat vasele, contează că ai dus copiii la școală. Deci nu mai aștept de la tine să-mi spui una sau cealaltă. Acum, sigur că cineva care se uită poate să fie confuz și să spună: da, dar eu ce fac? Că sunt atât de multe limbaje de iubire. Păi asta ai de făcut, să-l identifici pe cel care este specific partenerei tale și să-i oferi ceea ce ea are nevoie. Și nici măcar nu-ți trebuie să citești cărți sau să mai faci o facultate pentru asta. Este important să-i asculți cuvintele. Și acum ajungem cu discuția din nou la empatie. Empatia este să asculți și să validezi ceea ce omul îți cere. Pentru că dacă eu îți spun ție: am nevoie să duci gunoiul, nu vreau nimic altceva. Tu poți să vii acum să-mi spui că sunt frumoasă, dar eu tot am nevoie să duci gunoiul. Deci oamenii spun ce au nevoie. Sau celălalt spune: am nevoie să-mi spui că apreciezi succesul meu. Nu vreau să duci gunoiul, vreau doar să-mi spui că duc eu gunoiul. Dacă tu respecti ceea ce celălalt îți cere, atunci relația poate să meargă bine înainte. Dar, din nou, noi aflăm cel mai adesea de la un terapeut lucrurile astea. Sunt greu de intuit, sunt greu de descoperit. Noi am fost învățați să le știm pe toate. Am fost învățați că da, o să te descurci cu copilul când o să-l ai, da, o să știi ce să faci în cuplul tău, că o să ne iubim și o să fie foarte bine. Și iată că nu este atât de bine și atunci noi avem responsabilitatea pentru noi, pentru viața noastră și pentru cuplul nostru să apelăm la un specialist dacă ajungem în aceste situații din care nu mai știm cum să ieșim. Ea tot nemulțumită este. Când mă refeream mai devreme la intimitatea și la conexiunea emoțională, referitor la intimitatea în cuplu, nu este doar emoțională, ci este și fizică, sexuală. Și de multe ori apar probleme și discuții tocmai din faptul că există niște mituri legate despre sex. Și anume, sexul îl facem doar când simțim. Sexul nu se face doar când simți, căci s-ar putea să nu ai chef să faci sex pentru că ești obosită. Dar s-ar putea să fie nevoie să creezi contextul de a stârni dorința în tine și de a te conecta fizic cu partenerul. Un alt mit este atunci când sexul este o nevoie fizică și doar atât
și trebuie tratat ca atare. Adică noi suntem animale, facem sex pentru că trebuie să facem sex, facem sex pentru că trebuie să facem copii și o reducem partea Ne asta facem sexuală. datoria. Ne facem datoria, da, când sexul este privit ca pe o datorie și atunci dispare de fapt intimitatea și conexiunea în cuplu. Sexul este rău sau nu e pentru toată lumea. Pentru că unii, și aici mă refer uneori, sau cele mai multe din cazuri, pentru că studiind partea asta de sexologie, în realitate femeile au cele mai multe, spunem noi, tulburări sexuale. Bărbații au vreo 4, femeile au foarte multe. Și toate sunt legate de partea asta emoțională. Și atunci vin și să te întreb pe tine, de ce româncele nu fac sex? Este o poveste foarte lungă și este atât de util ca noi să înțelegem unde s-a pierdut dorința femeilor de a face sex. Unde s-a pierdut? Atunci când am fost crescuți poate în familii foarte exigente, în familii în care părinții nu au știut să ne ghideze, nu au știut să ne ajute să pornim în viață și atunci, din frică, dintr-o mare frică de a nu scăpa din mână fata, pentru că, iată, copiii sunt crescuți diferit. Băieții sunt băieți, da, există și vorba asta. Băieții sunt băieți, facă ce vrea. Dar fetele, din frica mamelor de a nu le scăpa din mână, primesc o contraeducație, ca să zic așa. Și atunci spun că sexul este rușinos. Sexul este rușinos. Bărbații vor doar să-și bată joc de tine. Să nu ajungi o curvă. Ai grijă să nu vii cu burta la gură. Astea sunt tot felul de lucruri care se transmit tinerei fete, da, în momentul în care ea se dezvoltă și începe să fie atentă la transformările corpului ei, să fie atentă la ce simte, să fie atentă la viață, în general la viața de adolescent, către tânăra care urmează să fie, atunci tot ce vine de la familia de origine poate să îi contureze o imagine negativă despre sex. Acum, când spun unui copil lucrurile astea odată, atunci poate să aibă importanță sau nu, dar când le aude de la toți apropiații din jur, da? Ai grijă să nu-și bată cineva joc de tine, ăla vrea doar, se gândește la prostii și așa mai departe, începi să crezi că nu e bine. Da? Deci nimeni nu vine și îți spune că asta este o parte a vieții normală, în care vei intra și pe care o vei avea pentru tot restul vieții tale de cuplu. Deci este o parte a vieții pentru care trebuie să ne bucurăm și care înseamnă cu adevărat plăcere dincolo de reproducere. Ori plăcerea a fost aproape interzisă în gura femeilor din generațiile care ne-au crescut. Ori noi n-am învățat asta. Am învățat să ne ferim, am învățat să ne ascundem, am învățat că este rușinos. Nu ne-a învățat nimeni că sexul se face de plăcere, că sexul este un răsfăț al corpului, că sexul ne ajută să avem familii bune și împlinite. Nu a spus nimeni asta. Noi, fetele, aveam grijă să nu ajungem cu burta la gură și să nu ajungem curve. Și atunci, evident, când lumina asta, tânăra fată, în momentul în care, da, la maturitate, în viața ei adultă, intră într-o relație, în prima parte a relației, partenerii sunt exaltați, sunt fericiți de această întâlnire. Dacă se plac foarte tare, atunci viața sexuală merge foarte bine. Însă, în momentul în care se diminuează pasiunea, fiecare se întoarce la credințele lui de viață. Și atunci, ea, fata, nemai având atât de mult pornit acest foc al pasiunii, începe să-și amintească tot ce a învățat ea despre sex și atunci începe să refuze, da? Nu mai vreau sex. Și atunci apare inhibiția femeii? Și atunci apare, sigur că da. Asta în cazul în care
a reușit să fie dezinhibată în această perioadă de început a relației. Se întâmplă uneori să nu reușească nici aici, dar să știe cumva rațional că sexualitatea este o parte importantă din viața de cuplu, să accepte asta într-o primă etapă, după care se duce înapoi la credințele ei și începe să se așeze din loialitate față de mamă, față de bunică, față de femeile din viața ei, începe să se așeze în această atitudine a bărbații vor să profite de tine, are nevoi, dar vedeți că ce vreau eu să spun aici este că ce știm noi? Știm despre faptul că bărbații au nevoie, bărbații vor, bărbații își bat joc. Nouă nu ne-a vorbit nimeni în niciun fel sau nu a fost acceptat că femeia la fel are instincte sexuale, are hormoni, are o dorință și nevoi sexuale care sunt menite să-i aducă bucurie în viață. Câtă vreme noi am învățat doar despre bărbați, că ei au nevoie și noi trebuie să îndeplinim asta, femeia încet, încet începe să se opună. Dar nu vreau să fac sex, pentru că ea nu a ajuns niciodată să simtă bucuria sexului. Nu a știut niciodată să-și cunoască cu adevărat corpul. Nu a înțeles vreodată că sexul este și pentru plăcere. Deci, nu mai vreau să fac sex pentru că eu nu am aflat asta încă. Eu nu am simțit vreodată plăcere. În România, procentul femeilor care simt orgasm în relațiile sexuale este extraordinar de mic. Pentru că atâta vreme cât tu știi că bărbatul își bate joc de tine, nu ai cum să poți să simți plăcere. Din acest motiv este foarte important dacă tu vezi că nu reușești să înțelegi ce vorbesc oamenii ăștia, da? E important să avem relații sexuale. Păi stai puțin, că eu simt doar durere, nu vreau, nu-mi place, mă enervează, mă rușinez. Sau nu simt nimic. Sau nu simt nimic. Atunci e important să explorezi și tu ce fac oamenii care simt plăcere, ce fac oamenii care se bucură de viața lor sexuală, cum au ajuns acolo, cum au ajuns să trăiască bucuria asta. Cum de unele femei simt bucurie când fac sex. Și atunci, în momentul în care tu înțelegi, în momentul în care tu începi să te cunoști, să te lași să te cunoști, să te descoperi tu, apoi să-ți lași partenerul din viața ta să te descopere, atunci începe cu adevărata viață sexuală a femeilor. Și aici mă gândesc, când vorbim de partea asta de descoperire, ne gândim direct pe lângă mângâiat, pe lângă pipăit, pe lângă faptul că să-ți cunoști corpul, inclusiv la masturbare. Pentru că e important ca o femeie să înțeleagă că masturbarea face parte din explorarea propriului corp și a dorinței ei sexuale, și a identificării nevoilor ei sexuale, căci fiecare este unică. Și atunci e musai să înțeleagă ce are ea nevoie cu adevărat. Georgiana, ceea ce tu ai spus vine să ne arate în ce beznă minții trăim, cât de rău este că nu se face educație sexuală, cât de rău este faptul că adolescenții nu știu ce înseamnă corpul lor, cum se face, cum se stabilește această intimitate, ce emoții unesc doi oameni, care este modul în care noi putem să intrăm în viața sexuală în siguranță, astfel încât să ne protejăm, dar să și ajungem la această plăcere pe care cu toții o căutăm. Și acum ai spus, sigur că da, câtă vreme tu ai înțeles că sexul în toate formele lui este murdar, este ceva rușinos, nu facem, să ajungem cu discuția la sexul este aproape ceva de neimaginat între partenerii adulți români. De ce? Pentru că nu știm. Și așa cum vorbeam mai devreme, nu știu cum să-ți spun că am nevoie de un pahar cu apă. Dacă eu nu știu să-ți spun că am nevoie de un pahar cu apă, cum o să-ți spun eu ție vreodată că mi-ar plăcea, nu știu în ce fel să facem sex sau nu știu în ce fel vreau să mă mângâi tu. Deci noi trebuie să învățăm de la paharul cu apă să comunicăm pentru a ajunge apoi să ne spunem lucrurile de care avem nevoie în viața noastră sexuală.
Dar ca să poți să afirmi asta, trebuie să te cunoști pe tine, trebuie să ai încredere în tine și în partenerul tău. Și pentru că ai adus în discuție adolescenții, noi părinții trebuie să-i pregătim pe adolescenți în sensul acesta. Educația sexuală nu înseamnă că învățăm noi să facă sex și oricum înainte să ne trezim noi cu discuțiile, ei își iau informații din tot felul de surse. Educație sexuală înseamnă să-i învățăm ce înseamnă conexiune unul cu celălalt, ce înseamnă să fie vulnerabil unul în fața celuilalt, ce înseamnă să se protejeze, ce înseamnă să se țină în siguranță, ce înseamnă să pună limite și că viața sexuală trebuie să vină cu plăcere. În momentul în care este cu constrângere, în momentul în care este cu lucruri care nu ne plac, să putem să afirmăm. Asta înseamnă să ne cunoaștem foarte bine. Ori câtă vreme toate subiectele astea sunt tabu, copiii își găsesc tot felul de surse de informare sau tot felul de căi de rezolvare a acestor situații de viață și de foarte multe ori intră în probleme foarte mari. Dana, eu vreau să-ți mulțumesc pentru că în cel de-al treilea episod am pus punctul pe mai multe subiecte extrem de sensibile și sper ca cei de acasă să primească cu drag informația noastră și să caute în ei răspunsul, să caute să se descopere pe ei mai întâi și apoi să încerce să-și rezolve conflictele și să-și creeze conexiunea asta în cuplu. Vă mulțumesc și vouă și ne vedem cu un alt episod la Fabrica de Draguri.